Bun și bine v-am găsit la un nou tutorial. Astăzi vă voi învăța cum să vă puneți un database pe o lume de single player. Întâi, intrați pe Google și intrați pe Planet Minecraft, o să vă las eu database-ul în descriere. Dați download database pe ăsta, dați click, bun, da? Și eu să vă arate astea două. Acum trebuie să le închidem și căutăm aici numele. Todo. Bun. Acum dați Open File Location și îl puneți pe desktop. Dar eu deja l-am pus. Bun. Acum trebuie să faceți o lume de Minecraft. Eu o să fac pe Lunar Client pentru că de obicei mă joc pe Lunar Client. Deci o să dau Create New World, Game of Survival și Database, deocamdată nu. Bun, Create New World. Perfect. Nu, trebuia să-i pun și nume, dar nu. Revin cu o lume nouă. Bun, am revenit. Gamer Database. Perfect. Dăm Create New World. Și acum așteptăm să se facă lumea. Bun. Perfect. S-a făcut lumea. Bun. Acum, tot ce trebuie să facem este să închidem Minecraft-ul. Da? Bun. Ne ducem aici. Deschidem App Data. Vedeți cum scrie aici? Da? Enter. Ne ducem pe Minecraft. Două click-uri pe Minecraft. Și căutați unde scrie Database. Nu, la Saves. Dați la Saves. Dați două click-uri și căutați lumea. Nu. Gamer Database. Bun. Intrați la Database și acum dați click dreapta pe iconița de pe desktop, îi dați copy și aici îi dați paste. Bun. Acum închidem și deschidem Minecraft-ul. Revin când s-a deschis. Perfect! Acum, tot ce trebuie să facem este să intrăm în lume. Și bun, perfect. Să vedem dacă mergem. O să-i dau options. O să-i dau nu aici. O să-i dau așteptați un pic. Open plan, launches. Nu aici. Open plan, launches. Starland World. Ok. Dau pe Creative. Să vedem dacă merge. Bun. Și o să luăm Diamond Block. Așa. Acum trebuie să vedem dacă merge. Luăm un grass block. Perfect. Acum. Nu, parcă trebuia să
Oh, merge! Oho! Bine! Bun, deci sper că v-am ajutat. Eu am fost Gamer și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!